Mihai Bendeac este unul din cei mai cunoscuți oameni din televiziunea românească, nu este un secret. El s-a născut pe 16 februarie 1983 în București și a lucrat ca actor, regizor și scriitor de scenarii. Îl puteți ști din emisiuni foarte urmărite, cum ar fi În puii mei, Mondenii, iComedy, Băieți de oraș și pentru că a fost mult timp în jurul iUmor. În 2024 a lansat propriul său film ca regizor numit Căsătoria, unde a jucat chiar și rolul principal. Nu o să discutăm, desigur, cât de bun este acel film, ci astăzi vom vedea mai mult povestea lui cu bune și cu rele, explicând de ce a plecat brusc de la iUmor, ce certuri a avut cu șefii din televiziune și care este de fapt adevărul despre scandalurile recente, inclusiv cel în care a fost acuzat de hărțuire pe internet. Plecarea bruscă a lui Bendeac de la iUmor a fost un scandal uriaș în jurul anului 2022. El a stat la această emisiune timp de 13 sezoane, între anii 2016 și 2022. Ruptura de Antena 1 n-a fost o chestie plănuită de dinainte, ce a apărut într-o ceartă foarte rapidă la filmări. Totul a început într-o pauză, atunci când Mihai Bendeac stătea pe telefon și se uita la un clip cu Mugur Mihaescu, fostul membru de la Vacanța Mare, care este chiar și bun prieten. În acel clip, Mugur vorbea urât despre oamenii care s-au vaccinat și despre pandemie, crezând că este un timp de recreere și se afla într-un loc privat în care nu era filmat. Bendeac a început să râdă și să facă glume pe seama prietenului său, dar colegii de muncă ce au făcut? L-au filmat, însă pe ascuns, când făcea asta. Lucrurile au prins o tonă mai urâtă atunci când echipa a vrut să dea filmarea la televizor, ca să facă audiență și scandal. Când a aflat că a fost registrat fără să știe și că vor să dea clipul pe post, Bendeac s-a enervat extrem de tare. El a zis că nu este de acord, pe bună dreptate, pentru că își lua prietenul la mișto, iar asta a fost o glumă privată, nu o chestie care să fie dată la televizor în ochii tuturor. Deși el a spus un nu, clar, de multe ori, echipa a ținut morțiși să bage imagine în emisiune. Din acest motiv, Bendeac s-a ridicat, a plecat imediat de acolo și nu a mai răspuns la telefon absolut deloc. Iar ca să nu rămână fără juriu, șefii de la Antena 1 l-au adus repede pe Costel Bojog în locul lui. Apoi, pe internet au apărut tot felul de bârfe despre plecarea lui. Mircea Zara, un fost prezentator, a spus într-un podcast că Bendeac ar fi fost bătut de colegul său Chelu și din cauza asta sau posibilei orientări sexuale ale Mihai Bendeac pe care nu a recunoscut-o niciodată. Inclusiv lui s-a părut că îi patinează chiloții și lui Bendeac și l-a luat bătaie. Să ne înțelegem. Și astfel s-a terminat povestea între Bendeac și Antena 1 și iUmor, datorită tembelismului lui Chelu. Pe care, nu știu. Da, l-a bătut pe Bendeac, efectiv, că i s-a părut că lui Bendeac îi patinează chiloții, că e gay. Da, mă, o fi bisexual, că a zis-o și Vancea. Da. N-are ce treabă ai tu, Chelu, cu Bendeac, când sunteți colegi de platou să le iei la omor pe ăla, sau ei, indiferent de ce ar fi. Dar Bendeac nu a zis niciodată că ar fi adevărată chestia asta, ba din contra a ieșit și a zis că Chelu nu l-a bătut, ci n-au avut asemenea conflicte sau ceva similar. A spus doar că s-a săturat complet de întrebări despre acest subiect și că este frică să nu aibă o reacție urâtă dacă îl mai întreabă cineva vreodată. Plecarea de la iUmor a dus un proces foarte greu între actor și trustul intact. Pentru că Bendeac n-a mai vrut să filmeze, deși avea contractul semnat, Antena 1 l-a dat în judecată și a cerut o sumă uriașă de bani, mai exact €1,5 milion. Dosarul a fost depus la tribunal pe 15 martie 2023, fix când se zvonea din presă că actorul se pregătește să meargă la postul concurent ProTV. Bendeac nu a stat nici el departe, așa că ce a făcut? I-a dat și el în judecată pe cei din televiziune și le-a cerut cam vreo 600.000 de euro despăgubiri. Acest proces s-a ținut mai bine de un an de zile, dar până la urmă judecătorii au respins cererea făcută de Antena 1. Când a văzut că lucrurile s-au liniștit așa, Bendeac a renunțat și el la procesul lui, terminând cearta și lăsând astfel loc pentru o viitoare împăcare. Oricum, n-a fost prima și ultima dată când actorul s-a judecat cu șefii lui. Prin 2013 și 2014, pe vremea emisiunii iComedy, a existat o ceartă aproape la fel. Totul a pornit pentru că Bendeac a vrut să îl cheme invitat pe Radu Banciu, un mare rival al lui Mircea Badea, prezentatorul vedetă de la Antena 3. Conducerea de la Antena 1 i-au interzis acest lucru și i-au spus exact ce are voie să zică și ce nu pe post. I-au cerut clar să nu mai facă glume pe seama oamenilor din televiziune sau unor persoane cunoscute. Considerat că nu este lăsat să glumească liber, Bendeac a decis atunci să părăsească echipa iComedy. Ca răspuns, Antena a dat un comunicat dur în presă în care l-a certat, spunând că el caută scandal și că face glume nepotrivite despre biserică și despre actorul Alexandru Arșinel. Din acel prim scandal a ieșit rău pentru că a pierdut procesul și a trebuit să plătească 3.000 de euro televiziunii. De asemenea, din cauza celor supărări legale, el a pierdut șansa să meargă în juriu la România Talent la ProTV. Cu toate că făcuse deja pozele pentru panouri. Povestea s-a calmat abia după ce actorul a bătut din nou palma și s-a întors pe sticle la Antena 1. Lăsând la o parte munca din televiziune, în luna februarie anului 2026 a apărut un mare scandal pe internet.
legat de imaginea lui la proiecția noului film Băieți de oraș Golden Boys. Actorul a fost filmat în timp ce discuta cu o fană tânără pe nume Alice. Organizația Filia, care apără femeile de abuzuri, a luat o mică parte în această filmare și a scris pe internet că Bendeac cărțuiește fetele. Iar cei de la organizație au spus că el a pus mâna de mai multe ori pe pieptul fetei, profitând de faptul că el este o vedetă și are putere asupra ei. De asemenea, asociația a zis că din filmare se aude clar cum tânăra spune "nu pune" sau "stai frate", dând senzația că voia să scape. Tot ca să arate că actorul nu respectă femeile. Asociația a pus la postare o reclamă mai veche în care Bendeac părea că îi dă o palmă unei femei. Sute de oameni au dat share și comentarii pe Facebook spunând că Bendeac s-a comportat foarte urât. Un artist, din punctul meu de vedere, e ăla care reușește în mod natural, nu ca strategie de marketing, să împartă un pic publicul, să aibă și oameni care îl iubesc și hateri. Dacă nu reușește dacă toată lumea îl iubește, înseamnă că are niște margini desenate de un PR și el nu iese niciodată de acolo. Și nu mai e un artist, e un produs. Bendeac e genul de artist care nu doar că are și hater, el are împărțiți, e practic în două. Și a tăiat publicul așa chirurgical de pare uneori o strategie de marketing, doar că nu are cum să fie, pentru că nu poți să susții o strategie 20 de ani. La un moment dat iese la iveală felul tău de a fi. Și ăsta e felul lui de a fi. Și poți să-l iubești pentru asta sau poți să nu-l suporți. Legitime ambele sentimente, dar de la nu-ți plăcea cineva la a-l linșa online, e o diferență considerabilă și foarte jegoasă. Hărțuit. Bendeac a hărțuit o adolescentă. Ați jignit toate femeile care au fost realmente hărțuite, alea care au trecut prin nasoale și cărora le-a luat mulți ani să se vindece. Și din cauza voastră, ele stau acum mai puțin credibile, pentru că v-ați învățat voi așa să folosiți cuvinte fără să le înțelegeți. Începeți să cam distrugeți echilibru așa cu politically correctness-ul ăsta dubios al vostru. Au sunat zilele în care urca Robbie Williams, femei pe scenă. Vor să se întoarcă, dar mai ales cred că și femeile alea vor să mai fie urcate pe scenă, să mai fie un pic hărțuite de Robbie, cum ați crede voi. Dar răspunsul actorului nu a întârziat deloc. El a spus imediat că nu este adevărat nimic și a pus toată filmarea pe internet, de la început până la sfârșit. Cât de mult îl apreciezi pe el? Foarte mult. De cât timp îl urmărești? Era cu mâna să vezi cum... Nu pune aici. Ok. Mamă, bă, nu, fără glumă. Te rog, nu, te rog, pune și tu. Lasă și pe aia. Nu, acolo jos. Măi, poate. Pune microfonul. Deci așa ceva eu n-am simțit în viața mea. Nu știu dacă Suse, bă. Ok. Băi, deci așa ceva n-am simțit în viața. Deci efectiv îmi face A povestit că era rupt de oboseală după atâtea poze cu fani și că fata i-a spus că are niște emoții atât de mari încât îi sare inima din piept. Ca să glumească, el a pus mâna foarte sus, lângă gât. Fata a zis atunci râzând, "Hai frate", pentru că el căuta inima acolo sus, în loc să pună mâna mai jos pe piept. Bendeac a spus că cei de la asociație au vrut doar să facă aprecieri pe net și că o folosesc pe acea fată doar ca să provoace scandal. Povestea a fost lămurită chiar de fata din filmare. Alice a pus un videoclip pe TikTok în care a explicat exact ce s-a întâmplat. Ea a spus că are 18 ani și că ea i-a cerut lui Bendeac să pună mâna. Ok, deci văd că s-a exagerat foarte mult pe acest subiect cu mine și cu Bendeac de la acel moment, acel videoclip. Și am venit să confirm și eu, să zic și eu ceva, pentru că mi se pare foarte exagerat de la ce s-a întâmplat și la ce s-a ajuns. Mi se pare un pic ireal și m-ați pus într-o poziție într-un fel proastă, pentru că, cum a spus și Mihai, putea să mă contactați, să mă căutați, să întrebați ce și cum și apoi să postați dacă am fost hărțuită sau nu. Aici avem o postare în care spune că Bendeac m-a apucat de... Și aici sus, după cum se vede, astea cu roșu, nu pune "stai frate". Sunt replicile tinerei care se trage și încearcă să ia mâna de sub haine. Nu mi s-a pus mâna sub haine, sub tricou, cum se spune
aici, în postarea de față. Pur și simplu, eu mi-am asumat chestia asta. Am fost emoționată și șocată că l-am văzut pentru că mă uit la el de mică și am vrut să îi arăt cum îmi bate inima și cum tremuram, pentru că v-am zis să-l urmăresc de mică și, pentru mine, că l-am văzut, a fost un moment foarte frumos. Eu m-am deschis la geacă și i-am propus să pună mâna să vadă cum îmi bate inima. Eu am inițiat asta. El mi-a pus mâna pe piept, aici. I-am zis, nu, pune aici. Aici trebuia să fie o virgulă. I-am zis, nu, pune aici, sub. Și unde m-am dat eu în spate și am zis, stai frate, era să mă atingă, am evitat asta și după i-am pus mâna aici, la mine și ăsta a fost momentul, adică nu m-a pipăit, nu m-a apucat, cum se spune, pe această postare și ce mai zice lumea în comentarii. Unii în comentarii i-au spus că am 13 ani, unii au spus că am 15. Eu sunt majoră, cum am mai spus, eu i-am propus chestia asta lui Mihai. Cuvântul hărțuire este un cuvânt mare, pur și simplu s-a interpretat greșit și dacă știam că o să se interpreteze greșit și dacă știam că o să pună momentul bendeac, dacă știam că o să pună acest moment să-l publice, nu mai făceam această propunere. Chiar dacă de la mine a fost o intenție să-i arăt că sunt emoționată. Și eu cred că el doar a vrut să fie drăguț și să-mi accepte propunerea, să simtă cât de emoționată sunt pentru că eu i-am dat voie, eu am zis asta. În videoclip mai era și doamna cu microfonul în mână și ea m-a atins. I-am dat voie și ei să pună mâna, să simtă cum îmi bate inima, s-a pus și microfonul. Adică, nu știu, s-a interpretat totul greșit și îmi pare rău, dar pentru mine a fost un moment drăguț, frumos, adică nu mi s-a părut nimic deplasat. Văzând clipul, cei de la Filia au șters imediat postările de pe tot internetul. Apoi și-au cerut scuze public pentru că au zis lucruri fără să vorbească cu tânăra, spunând doar că s-au speriat ca nu cumva o fată să fie o victimă. Dar pe lângă conflictele de la televizor, Bendeac supără frecvent o mulțime de oameni din cauza părerilor pe care le are despre biserică. Actorul a spus clar și tare că nu mai vrea să audă de religia ortodoxă. El a scris de pe internet că îi se pare urât modul în care este văzut Dumnezeu de biserică. Adică un Dumnezeu care stă mereu cu bățul în mână, gata să-ți dea boli dacă greșești cu ceva. El a spus că nu mai vrea să mai calce în viața lui într-o biserică și că pentru el Scientologia i-a făcut o minte mai curată și i-a schimbat viața în bine. Din cauza acestor idei, el ajunge des la cuțite cu persoane cunoscute și religioase. Un exemplu mare este cearta cu Gigi Becali, a cheltuit în jur de 20 de milioane de euro ca să facă o biserică în cartierul Pipera, pentru că a promis asta cuiva la un meci de fotbal sau ceva de genul ăsta. Apropo de celebra replică din Băieți de Oraș, una este să gândești, alta este să te gândești, mi-a mai venit una de actualitate. Una este să construiești o biserică și alta este să-ți construiești o biserică. Pentru că atunci când construiești o biserică, se presupune că după aia intri acolo, ca în casa Domnului. Când îți construiești o biserică, după aia intri acolo ca la măta pătărla și spui că Sagrada Familie e un căcat. Mi-am făcut biserică, tată. Frumoasă biserică, tată. Bă, vrei să spun ceva? Dacă vine Dumnezeu în biserică, la Pipera, în biserică, să descalță de intare. E frumos, tată. Plecând de la premiza faptului că există Dumnezeu, am o întrebare. Credeți că Dumnezeu ar prefera ca resursele, energia noastră, chiar și lucrurile materiale pe care le posedăm, să fie puse în slujba unor chestii care să aducă slavă lui Dumnezeu, gen construcții faraonice, de tip biserici și așa mai departe, sau să folosim aceste resurse și această energie în a încerca să-i ajutăm pe cei din jurul nostru, de a ne ajuta noi, între noi, efectiv. Are Dumnezeu nevoie de lucrurile astea? Nu avem destule biserici, nu avem destule catedrale. Câte trebuie să fie ca să fie destule? Am un mesaj și l-am lăsat în descrierea acestui video. Mulțumesc! O altă problemă de același fel a fost un spectacol de teatru numit Prorocul Ilie. Piesa era despre felul extrem în care se comportă unii credincioși, iar asta a supărat Biserica Ortodoxă.
Și publicul desigur veni la teatru. Bendeac a luat imediat apărarea teatrului, spunând că la noi în țară fiecare poate să joace și să spună ce vrea și că biserica nu face legea. Mai mult, el s-a luat în același context de prezentatorul Dan Negru, acuzându-l că este prieten cu rușii și spunându-i că nu este suficient de capabil să înțeleagă la ce folosește actoria. Deși toți credeau că a terminat-o pe viață cu Antena 1 pentru că se certaseră foarte rău și ajunseseră să cheltuie mulți bani pe la judecători, la jumătatea anului 2025 lucrurile s-au schimbat, Bendeac s-a împăcat cu șefii și s-a întors oficial pe televizor. El a spus că sincer nu prea mai voia să vină în fața camerelor, dar a acceptat pentru un singur om, Mona Segal. A vrut foarte mult să lucreze cu acest producător faimos și a zis că îi pare rău dacă dă cu piciorul acestei șanse din cariera lui. Emisiunea nouă se numește, între ghilimele, The Ticket și e venită să găsească talente foarte noi. Ceea ce este diferit aici e că participanții nu trebuie doar să știe să facă ceva bine, ca la Umor, X Factor sau România au Talent, ci trebuie să știe să facă un spectacol foarte fain care să-ți atragă atenție imediat. Povestea lui Mihai Bendeac arată limpede că este un om capabil, dar care atrage mereu scandaluri mari. Pentru că a plecat imediat când s-a supărat de la iComedy sau Umor, vedem că nu prea suportă ca șefii televiziunilor să-i spune exact ce să zică și ce să nu zică la televizor, și nu vrea ca viața lui privată să fie arătată pe net. Supărările pe care le are cu credința și scandalul cel fals cu organizația Filia, unde nu era el de vină, ne dovedesc că internetul este dur cu vedetele în general. Dar și că el este destul de abil să iasă la suprafață și să spună adevărul. O să evit în viitorul acesta afirmațiile legate de abi-talent, mi se par foarte, foarte penibile. Cu cine ai face sex dacă n-ar mai exista fete pe pământ? Și atunci Bendeac a zis: bă, ca să nu fie doar Spic singurul cu hate, o să zic și eu ceva. Bă, pe abi-talent lași. Așa cum a zis el. Până ar plânge. Auzi vorbă. Bă, Bendeac, te întreb și eu pe tine. Fiind om matur, actor mare, la 30 de ani, 40 de ani cât ai tu, e frumos să zici așa ceva? Când te gândești și tu că am 18 ani și că părinții mei poate au văzut live-ul ăla, verișori de-ai mei mai mici poate au văzut live-ul ăla, e frumos? Iubitor! Iertare pentru că azi noapte, într-un moment din considerente bahice, mi-am permis să mă exprim într-un mod absolut ireverențios, vă rog să mă iertați, față de majestatea sa, regele României. Vreau să vă asigur pe voi, pe frații mei români, că eu dintotdeauna am fost monarhist și faptul că m-am exprimat astfel față de un om care, în momentul în care se îmbracă din cap până în picioare toată ținuta, vorbim despre o singură ținută, fiecare dintre ținutele excelenței sale, majestății sale, înseamnă cât tot dressingul meu, mă face să mă gândesc că sunt cu adevărat idiot și că uneori alcoolul scoate ce mai rău de mine. Promit că nu am să mai beau și încă o dată vreau să-mi exprim scuzele atât față de majestatea sa, regele României, cât și față de connaționalii mei. Mă simt penibil pentru ceea ce am făcut și Trecând peste banii pierduți și la judecată, întoarcerea sa recentă cu The Ticket la Antena 1 ne arată cum este viața. Oricât de rău te-ai certat, dacă faci treabă bună și aduci public, vei fi închemat întotdeauna înapoi.